Încerc să fac platina tuturor jocurilor din librăria mea de pe PlayStation, iar dacă nu reușesc până la sfârșitul lumii, pierd experiență. Salutare și bine v-am găsit la un nou clip. Astăzi deblocăm platina pentru ce pică la roată. Am pus toate jocurile pe care le am pe Wheel of Names, sau mai bine zis Wheel of Games, și voi lăsa destinul să aleagă următorul joc. O să-i dau shuffle de câteva ori, iar până aflăm următoarea platină, lasă un like și spune-mi în comentarii ce joc vrei să adaug pe roată. Și se pare că astăzi facem platina la Dirt 5. Pământ 5 are 21 de trofee, o dificultate de 3 din 10 și ar trebui să dureze cam 25 de ore pentru platina. Din fericire, jocul are un singur trofeu grindy, pentru care trebuie să conducem un total de 1000 de mile, sau 1609 km. Dar din nefericire, are și un trofeu greu, legat de unul din tipurile de curse, pentru care toate metodele ușoare au fost prețuite. Sufăr! Ultima dată când m-am jucat ceva din seria Sol a fost acum mai bine de 15 ani, pe când se numea Colin McRae. Da, am o vârstă, dar toată lumea are. După 20 de minute de creat conturi, jocul m-a pus să-mi aleg numele, iar pentru că mi-era foame mi-am ales numele Omelette. Apoi, jocul mi-a simțit plictiseala și m-a aruncat direct într-o cursă fără să-mi explice controlele sau ce se întâmplă. Povestea jocului, dacă o pot numi așa, este spusă în fundal între curse sub forma unor podcasturi. Din ele aflăm despre doi șoferi rivali numiți Bruno Durand și AJ și ni se spune că noi facem parte din echipa de începători ai lui AJ. Ca și fun fact, vocea lui Bruno este făcută de Nolan North, care a dat voce unor personaje precum Nathan Drake din Uncharted sau Desmond Miles din seria Assassin's Creed, iar vocea lui AJ este cea a lui Troy Baker, cunoscut pentru personaje ca Joel din The Last of Us, Batman, dar și din anime-uri precum Bleach sau Naruto. Revenind la Dirt 5, cariera este împărțită în capitole, iar pentru a termina un capitol trebuie să facem unul din evenimentele de la sfârșitul unei serii de curse. Deși nu trebuie să facem toate cursele pentru a termina cariera, acestea sunt necesare pentru trofeul No Event Left Behind. Dar până acolo am început drumul cu primul trofeu, primit pentru că am sărit 50 de metri, iar la puțin timp, al doilea pentru că am modificat cum arată o mașină, și la nici 5 minute l-am primit pe al treilea pentru că mi-am făcut un player card. Am încercat destul de devreme să fac 30.000 de puncte la un eveniment de tip Ginhama, iar după câteva încercări, nici măcar nu m-am apropiat. Pentru că aveam nevoie de puțină dopamină, am deblocat un trofeu pentru că am jucat o cursă pe un circuit făcut de un alt jucător și am dat o notă, după care am făcut și eu unul destul de simplu pentru un trofeu la fel de simplu. Într-un eveniment pe un circuit NASCAR, în care doar m-am învârtit în cerc, am deblocat și următorul trofeu pentru un drift de 100 de metri, iar puțin mai târziu am făcut și ultimul tip de cursă, lucru care mi-a adus, bineînțeles, un alt trofeu. După aceea am terminat primul capitol, iar AJ ne-a contactat să ne spună că ne-a observat progresul. Thank you, senpai! Câteva curse mai târziu, deși am pierdut cursa, am primit și trofeul Practice Makes Perfect pentru 10 ture în care nu am lovit nimic, ceea ce este un miracol pentru felul în care conduc. În jocul ăsta, vă rog, nu-mi luați permisul. Câteva ore mai târziu am terminat capitolul 2 și am aflat că, în urma unei înfrângeri suferite în fața lui Bruno, AJ se retrage pentru a se concentra pe antrenarea următoarei generații de șoferi. În acest joc, banii ajută la deblocarea de elemente cosmetice pe mașini și pe player card, dar și la deblocarea de mașini, iar pentru strângerea 1.000.000 de criptodani, primim trofeul Checks and Balances. La sfârșitul capitolului 3, gazdele podcastului iau un interviu lui Bruno și îl întreabă ce părere are despre noi. Acesta evită subiectul la început, iar într-un final spune că nu îi pasă. În continua cariera, iar la sfârșitul capitolului 4, la presiunea băieților de la podcast, Bruno ne provoacă la o cursă. Dar pentru că povestea aproape are sens, cursa va fi tocmai la sfârșitul următorului capitol. De aici am început să verific și progresul pentru Spare Some Change for Gas, dar am avut parte de o surpriză. După zeci de curse și ore întregi în care am auzit motoare ce sună ca un espresor de cafea, am făcut doar 634 de kilometri.
Tot făcând curse, am primit trofeul pentru deblocarea tuturor throwdowns, care sunt niște curse de diferite tipuri împotriva niște unii și, dacă jocului nu-i pasă să le explice, nici mie nu pasă. Mai știți când am zis că Bruno ne-a provocat la o cursă? El a fost așa de simpatic încât ne-a lăsat să alegem tipul și am ales să-l provoc la o confruntare Shaolin pe gheață. Let's go! Shaolin Showdown! După ce l-am învins, am primit trofeul pentru finalul capitolului 5 și am fost provocat de AJ. După alte două curse cu Bruno, care nu sunt băgate în seamă de poveste pentru că de ce ar fi, îl batem și pe AJ și deblocăm două trofee, unul pentru finalul carierei și unul pentru că am făcut toate cursele din carieră, dar eu l-așteptam și pe al treilea pentru că eram foarte aproape de nivelul 50, dar pentru el a trebuit să fac din nou un event pentru punctele lipsă de experiență. Cu două trofee rămase până la platina, am decis să încerc să-l fac și pe cel mai greu și anume cel pentru 30.000 de puncte în Ginkama, iar după puține căutări pentru cea mai optimă hartă, a mers cam așa. Dar nu m-am bătut și într-un final am reușit. Totuși, după 10 de ore investite în carieră și throwdowns, abia am făcut 900 și ceva de kilometri, iar pentru ultimul trofeu aveam nevoie de peste 1600. Am stat ceva timp și m-am gândit, iar într-o zi mi-au venit în minte vorbele înțelepte ale unui prieten. Trebuie să fii băiat deștept ca să te ducă capul. Așa că am pus controllerul în schema Ț pe un circuit ce mergea în cerc, iar după câteva mai multe ore am primit ultimul trofeu și platina. După 26 de ore, cu o oră mai mult decât ghidul, ce pot spune despre Dirt 5? Povestea a fost și ea acolo, să nu te plictisești între curse și să dea un vag sentiment de împlinire că ai bătut pe cineva fără față la sfârșitul carierei și nu aceiași 11 nume random care apăreau în timpul curselor obișnuite. Gameplay-ul a fost ca la orice joc cu mașini. Mașina face vroom și trebuie să treci primul linia de sosire ca să câștigi, doar că în Dirt 5 asta nu e obligatoriu pentru a avansa în carieră și de aceea pot spune că e un joc foarte ușor ce poate fi terminat de oricine. În schimb, am apreciat grafica jocului, muzica și faptul că tipul de teren influența tracțiunea.
Din punctul meu de vedere, jocul merită 2 măsline dintr-un cofrac cu ouă. Voi nu uitați să dați un like și vă las un mic spoiler pentru următoarea platină, iar între timp eu vă urez o zi faină. Please, sa baracarai.